da? Vă salut, prieteni, sunt Gianni Morandi și o am lângă mine pe Amalia. Suntem la petrecerea părinților ei. Astăzi are nuntă mama ei, Cristina. Și vă pupăm și vă iubim. Și abonați-vă aici la canal, la puiul meu, la fata mea, la Amalia. Abonați-vă! Abonați-vă și pentru mine, pentru Gianni Morandi. E ok? Da, e ok. Amin! Gata? Spune și tu bună! Spune și tu bună! Salut! Ia uite!